Мыка-мыка! Мыка-мыка! Спасибо спину поэзии! De asta a scris în caiet și interesantă de tot. Galbene gutuie, dulce amăruie, lampe la fereastre, toată viața noastră. Doamne, și culoare frumoasă, culoarea sufletului meu, culoarea țării și culoarea biruinței. Uf! Galben, culoarea veșniciei. Of! Of, nici relii s-o mănânc, am s-o pun acolo pe fereastră. O să murc mai bine. Dar nu ne-a rămâni coroana în gutei. Și așa din zilte azi prost pișor puș. Of, ce vrei mă ești tu acolo? Dar tu ai compus o poezie asta? Dacă vii cu caietul ăsta, precis că nu-i cățeluș cu perucrieț, ori vine rața de la baltă. Precis că-s niște prostologii de-a lui Ficto. Ei, da, mâcă, mâcă. M-ai scris-o în suflet în două cumuși. Cum, tica? Asta eu am scris-o. Tica. Tica numai eu dictat. Dar restul am scris eu singur în caietel, că eu știu literele și eminent parcă. Da. Hai eu citiez, dar. Numai... Tica au zis că nu zvârle mine cu castrule, ori cu tigaie, și apoi să-i faci numai mama unul nou. Bun? Hai, dar. Să-i iepa cine ori nu. Uf, să mă ierți, tăpșelul, mâcă-i tăpșel. Odorul meu, bogăția mea. Dacă el o scris, așa e, dacă lui TikTok-i tremur labile, săracul de tine, vin la mine, pup, dacă ești la TikTok în roghie, secretarul lui TikTok, da, păi mâini de-a pune și secretar de partid. Uf, hai, spune, dam, ce-a și, dam, hai. Bun, dar, mă, eu încep așa cum trebuie, cu început și cu introducere. Poezie venită din mijlocul lui Tica. Eu zic că dici. O leacă mai sus din mijlocul lui Tica, poezia vine. Din adâncul adâncului. Plină de dreptate și de înțelepciune. Ascultă-mă că nu te uita la televizor. Eu am spun cu exclamații și cu semnul de întrebări. Și cu... O să spun așa cu mimica vieții frumoasă, așa, și cu sperietul și cu... Depinde de poezie, bun? Haide! Trăiască, dragii mei! Trăiască! Trăiască zombii și lui pas! Căci n-au de gând să se trezească! Ei cred că în țară-i totul ceas! Ei cred! Că împrejă din țâie, Maica Domnului trăiește. Maica noastră sfântă jie, care la țară se gândește, care o să ridice țara de pe pânci, din genunchi, dar nu prea cred că guvernarea ca și dânsa-i, ca un trunchi. Ei ne fac toate doar din gură. Trai bun ne fac, ne îmbogățesc, seamănă între noi ură, prețurile ne măresc. Așa că nici o diferență dintre cei de ieri și azi. Nici un fel de transparență, măcar cu aceea avem gaz. Dar ești cu oameni buni, care le știau pe toate, se țin de dat promisiuni, fix ca niște mori stricate. Că măcar că au învățat la școală, și poate au fost și eminenți, au cu toți aceeași boală. Ești cu toții impotenți. Că nimic nu pot să facă.
Adică stați că mă greșesc. Ei nici azi nu pot să tacă. Și pe alții îi învinuiesc. Toți jinoveți. În toate. O spus minciuni și o furat. Numai ei au toți dreptate. Nepoței lui Filat. Așa că mâncă. Fără superare. Proasta ai fost și ai rămas. Strigai în gura mare, haideți-vă tempi, pas! Numai tica a avut dreptate. Lenin a fost și va trăi. Și chiar de Igor nu-i, dar Vova poate. Adică nu, precis, ne va îmbogăți în viitor apropiat. Aș ne sorchează cu gaz și cu de toate. Mulțumim frumos, din toată inima, din tot sufletul. Apropo, te că au zis ideea de la Biș, că el e uscat suflet ierte. Dragul băcăi, te o leacă. Mai zic, duce și spune lui TikTok. Cobelit sula și-o spart geamul. Spune că eu am uși din adresul să-ți gătească. Adică nu, zi mai ghiniți vine el. Cum mâc chiar așa și-i spun? Ca să delească sula și-a spart geamul? Dar pe asta nu-i prostie? Azi poate? Bun, mâcă, dar... Poate să și eu acolo să mă aud cum mă spargă cu sula și-i belit geamul? Mă duc, gata! Mă duc și spun. Al chem în coajă. Bun, mâc, hai! Măi, du-te un loc frumos și al cheam pe TikTok, dar rămâi acolo pe lejancă. Că tu închiești premitel să vezi cum moare TikTok. Fugă! Uite, doghitoc, uite cum să mă știchească pe mine în suflet, în culoarea sfântă a libertății noastre. În scăparea poporului român, că nici nu suntem moldoveni, suntem români, cu inima și cu maiura românească. Uf, da, și să-i faci dacă trăiești cu un comunist borici roșu. Doghitoc, las ca mușul ți arăt eu ție. Începem un muș, facem debaturi noi, politici și familiari. Uf, ne-o să dați ochelarii.